În episodul de azi din Romontania. Bem niște apă. Suntem opriți de un câine. O luăm la goană. Partea cea mai grea la intro-urile astea e că trebuie să le fac de dimineață, când de-abia am voce. Romontania 9. Suntem iarăși în Apuseni, de data asta plecăm din Vârtop, vrem să ajungem pe cel mai înalt vârf din Apuseni, care este vârful Bihor, dar ofertă specială. În Romontania 9 veți primi nu unul, ci două vârfuri, pentru că vom urca și pe un alt vârf, al cărui nume l-am uitat acum, dar promit că o să-l scriu undeva în colțul ăsta. Plecăm de la 1100 și ceva, primul vârf are 1600 și apoi, după cum am spus, Bihor la 1800. Ne așteptăm să fie o zi complet senină, fără niciun nor, dar fiind pe munte niciodată nu știi la ce să te aștepți. Drumul propriu zis cred că va fi puțin forestier, apoi vom ajunge repede pe creastă și o vom vedea de jur împrejur peisaje mișto azi. Cred. Nu după mult timp de la start, am dat peste alți câini. Peste mulți alți câini. Am rămas în urma lor de îndată ce traseul pietruit a devenit abrupt. Când soarele a început să ne bată în ochi, ne-am dat seama că ieșiserăm din pădure. Cineva ne și așteptase să-i ajungem din urmă. Hidratați-vă responsabil. Urcăm de o oră jumate și am parcurs deja majoritatea distanței verticale pe care o aveam de urcat. Am urcat cam vreo 500 de metri și suntem foarte aproape de primul vârf al zilei, Piatra Grăitoare. Am ajuns în golul alpin, ceea ce înseamnă că deja vedem cu ochiul liber vârful Bihor, care e în zare în partea aia. Nu mai avem foarte mult de urcat până la el, dar avem de mers câțiva kilometri buni, încă vreo 6-7 km până la el. Dar până atunci, primul vârf al zilei, Piatra Grăitoare. Bun, după cum am zis, am ajuns și la primul vârf al zilei, vârful Piatra Grăitoare. Vă rog, nu puneți mâna pe telecomandă pentru că urmează și al doilea vârf. Hai! De vreo jumătate de oră suntem în golul alpin, e partea mea preferată de departe din orice excursie pe munte și urmăm în continuare traseul Bățului Roșu până pe vârful Bihor. Vadăm!
Ok, am urcat un deal destul de abrupt. Din fericire nu mai aveam foarte mult, cam vreo jumătate de oră și ajungem până în vârf. Mergem de 2-3 ore fără pic de umbră. Soarele ne bate fix în cap. Noroc cu itemul meu preferat când merg pe munte, bandana roșie, care cu siguranță nu mă face să arăt deloc penibil, nu? Nu cred. Nu suntem siguri, încă se judecă acest aspect. Bine, uite încolo, nu mai e mult. Nu mai e mult, mai e foarte puțin. Singura veste proastă e că trebuie să coborâm ca să urcăm înapoi și mai mult. Ah, de ce nu putea să fie mai simplu? Hai, încă un pic, hai. Am ajuns așadar pe vârful Bihor. Ce e mișto aici e că într-o zi senină, cum e asta de azi, poți să vezi în toate direcțiile. Adică, poți să vezi Banatul în partea aia, poți să vezi Crișana în partea aia, în partea aia poți să vezi restul Ardealului și în partea aia de sud poți să vezi Munții Meridionali. Ai un view 360 aici și chiar și sâmbătă nu e destul de frecventat. Sincer, mă gândeam că o să fie mai multă lume. Am găsit pe traseu, poate vreo alți 5-6 oameni. Aș spune că a fost un traseu mediu. Au fost porțiuni unde s-au urcat destul de abrupt, dar fără dificultăți prea mari. Așadar, cam atât pentru azi, pentru episodul 9 din Romontania. Până data viitoare, la revedere!